Dragii mei, bun găsit la o nouă rețetă! Mi-am pus ambiția să fac cele mai bune gogoși la air fryer. Și pentru asta am testat un aluat, i-am mai pus, i-am mai adăugat până am ajuns la consistența perfectă, la rețeta care m-a mulțumit pe deplin. Aluatul acesta este nemaipomenit de fraged, de pufos și se păstrează proaspăt câteva zile bune. Și cu toate că nu fac gaura aceea, în mijloc am găsit o metodă să le umplu generos cu gem de căpșuni. Voi le puteți umple cu cremă de vanilie sau cu cremă de ciocolată după preferințe. Vă promit că o să vă placă foarte mult rețeta aceasta. Haideți să trecem la treabă. Din cantitățile de aici ies cam 15 gogoși dacă le decupați cu un decupator sau cu gura unui pahar de vreo 7-8 cm. Începem cu untul 85 de grame pentru că avem nevoie de el topit și răcit. De asemenea, laptele ar trebui să fie ușor călduț, la maxim 40 de grade ca să nu distrugă drojdia. Eu am folosit, ca de obicei, drojdie uscată instant, 7 grame, adică un pliculeț. Dacă folosiți drojdie proaspătă, aveți nevoie de 25 de grame. Vom pune ingredientele direct în castronul în care urmează să frământăm. Începem cu laptele, 240 de ml de lapte obișnuit cu 3,5% grăsime. Am aici untul topit și răcit cu 82% grăsime. Aici am zahăr, 70 de grame de zahăr tos și 2 pliculețe, adică 16 grame de zahăr vanilat. Și o lingură de coajă rasă de lămâie. Eu am avut la borcan și cea rasă proaspăt este foarte bună. Spargem oul direct în castron și le omogenizăm la început pe toate cu un tel de mână. Un praf de sare. Cernem făina. Am folosit făină de patiserie cu 3 nule, 390 de grame. Și am pus acum și drojdia uscată. Avem un aluat cu multe grăsimi care trebuie bine frământat. E un aluat ca de cozonac, practic. Îl frământăm cam 10 minute la robot sau 15-20 de minute la mână. Chiar și la finalul frământării va rămâne moale și lipicios. Ungem un castron încăpător cu puțin ulei și transferăm aici aluatul. Castronul trebuie să fie suficient de mare încât aluatul să aibă loc să crească, să își dubleze volumul. Aranjăm puțin aluatul și îl întoarcem pe toate părțile ca să fie îmbrăcat într-o peliculă de ulei. Acoperim castronul cu folie alimentară și lăsăm aluatul să dospească până când își dublează volumul. În funcție de temperatura din cameră, poate dura în jur de o oră, mai mult sau mai puțin. Dacă aveți cuptor cu program de dospire, este foarte bine. Eu am pus aluatul la programul de dospire. La mine programul de dospit are 40 de grade și a dospit cam în 40 de minute. Mai departe, dacă aveți un covoraj din acesta de silicon pentru aluaturi, vă ajută foarte mult pentru că este antiaderent și aluatul nu se lipește. Totuși eu am să presar puțină făină. În funcție de suprafața voastră de lucru, s-ar putea să fie nevoie de destul de multă făină pe blatul de lucru. Pregătiți de asemenea un castronel cu făină și un decupator sau un pahar. Aluatul și-a dublat volumul, în continuare este moale și lipicios, nu trebuie agresat prea mult, răsturnați-l cu blândețe pe blatul de lucru și cu mâinile ușor înfăinate, nu cu sucitorul de data aceasta, îl întindem într-o foaie cu grosimea de 1 cm. Nu faceți foaia prea subțire pentru că gogoșile acestea, cum spuneam, nu cresc precum cele prăjite în baie de ulei și e foarte important ca aluatul să rămână destul de grosuț, să nu îl întindeți prea subțire. Eu folosesc un decupator metalic, puteți să folosiți și gura unui pahar, alegeți un pahar cu sticla mai subțire și căutați să tăiați de la început foarte bine gogoșile. Dacă nu se taie bine de la început, e mai complicat după aceea, uitați ca la mine aici, pentru că aluatul fiind moale se întinde, se taie destul de greu. De fiecare dată înmuiați gura paharului sau decupatorul în castronelul cu făină.
marginile care ne rămân după ce am decupat cât de multe gogoși am putut, le adunăm cu binișorul, le frământăm foarte puțin, doar cât să formăm o bilă de aluat și le lăsăm să se odihnească puțin, pentru că le vom întinde din nou și decupăm alte gogoși din ele, dar au nevoie de odihnă. Dacă aveți cum să vă organizați, puteți lăsa gogoșile să crească direct aici pe blatul de lucru. Dacă aveți nevoie de el, cum am și eu să întind următoarele gogoși, luați-le cu binișorul ajutându-vă de o racletă și mutați-le într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Acoperiți tava cu un șervet și lăsați gogoșile să mai crească încă 30 de minute, într-un loc călduros și ferit de curenți. Eu le-am băgat din nou în cuptor. Cum ziceam, am adunat marginile din nou într-o bilă de aluat și le-am întins tot cu palmele, tot așa un aluat mai grosuț de 1 centimetru, din care am decupat alte gogoși. Și pe acestea le pun la dospit și, bineînțeles, când ajungem în faza de coacere în air fryer, vom coace gogoșile în ordinea în care le-am modelat. Cât timp dospesc cu gogoșile, vreau să vă arăt, dacă aveți un astfel de spray cu ulei, puteți să-l folosiți ca să dați un puf de ulei în coșul air fryerului și peste fiecare gogoașă. Este opțional, eu am încercat și cu și fără, rezultatele sunt aproape la fel de bune, doar că gogoșile cu puțin ulei au o crustă mai frumoasă și mai lucioasă. Pregătiți zahăr, pudră, eventual și puțină scorțișoară dacă vă place combinația și vreți să serviți gogoșile doar pudrate cu zahăr. La mine gogoșile s-au cerut umplute cu gem de căpșuni, așa că mi-am adus din cămară un borcan de gem făcut de mine și ca să-mi fie ușor să umplu gogoșile, am să pun gemul într-un coș de plastic. Puteți să folosiți și o pungă tăiată la un colț, să fie dintr-un plastic ceva mai rezistent, ca să nu se rupă atunci când presați. Pregătim air fryer-ul, nu folosiți hârtie de copt pentru că coșul oricum este antiaderent și gogoșile nu se vor lipi. Încălzim coșul air fryer-ului pentru 3 minute la 180 de grade ca să nu fie rece când punem gogoșile dintr-un aluat atât de delicat. Puneți 4 sau 5 gogoși câte în cap în coșul vostru și setați aparatul la 180 de grade pentru 8 minute la prima tranșă. După prima tranșă, coșul va fi suficient de bine încălzit încât puteți să reduceți timpul de coacere la 7 minute. Scoateți gogoșile folosind un clește ca să nu băgați mâna în coș și să vă ardeți. Le puteți pudra cu zahăr și sunt gata de servit. Vă garantez că sunt pufoase și delicioase. Și o să rupem una așa simplă, neumplută, ca să vă arăt cum este la interior. Aluatul e moale, e pufos, e foarte aromat. Gogoșile astea, deși poate că nu par la prima vedere, chiar și mie mi-au depășit așteptările, au ieșit foarte, foarte bune. Și acum, cum procedăm ca să le umplem? Luăm coada unei linguri sau a unei furculițe, dăm o gaură și apoi cu poșul introduceți acolo gem sau crema pe care ați ales să o folosiți. Cam așa mi s-a părut mie că ar fi raportul potrivit între aluatul pufos și gemul de căpșuni, dar am primit reclamații că e prea puțin, după care chiar le-am umplut foarte bine ca să mulțumesc pe toată lumea. Și așa arată la interior o gogoașă cu adevărat plină de umplutură. Dragii mei, sunt delicioase și umplute și neumplute. Abia aștept să testați rețeta și să-mi spuneți cum v-a plăcut. Vă doresc spor la frământat gogoși și vă aștept impresiile în comentarii. Până data viitoare, numai bine, dragilor, vă îmbrățișez cu drag!